I'm at the point where I'm tired of giving chances. People take advantage of me, then they up and vanish. I'ma paint this perfect picture so that you can see I'm damaged. But just like its name is Nate, it'll probably stay on the canvas. See the skill that I brandish, it's overlooked like a canyon. It makes me mad enough to savage up and load up a cannon and blow it at the planet. For ignoring this gold in the hand, it's so misunderstanding. What you're looking for, I've shown you Atlantis. Once upon a time, there was a little kid, his name was me. Dripped of ripping tracks apart like a barber that can hardly see. He grew up to be big and strong, pissing the industry off. Wishing they'd listen cause they missing what sets script shit apart. But I'd have made it without a label, without a deal. It's not a fable, just cop the crib on top of a hill. So I can watch you as you continue to hate you say. But yell it loud cause I'ma yell this back at your face. You won't ever be in a zone like me. No one will blow up your phone like me. Won't ever go on the throne like me. Hot damn, I'm the man and you wanna be just like me. You won't ever be in a zone like me. No one will blow up your phone like me. Won't ever go on the throne like me. Hot damn, I'm the man and you'll never be just like me. So now it's time to flex, go home with that disrespect. I've been complimented by legends, even got a song with. So when you talk that mess, it goes in one ear, out the next, and travels down my side and intertwines inside my pen. I ain't got room inside my head for these dudes that sounding upset at my clout and success. I'm bound to be crowned around as the best, while you just pout that you're not next up. Boy, just get your checks up. I do this shit for real, but you just out here playing dress up. I will mess up any motherfucker that comes my way. I'ma step up from the other duds that claim they spray. Cause I'ma do what I say I'ma do, and that's on the Bible that's final and primal. There's only so much I can't take. Yeah, I'm in beast mode and I'm running like I got a cheat code. And the shit is easy like a free throw. Put him in my position and he froze, he's finito. Why would you say that I'm out? Well, the flames keep lying that way, and you'll lie in the grave. Sleep quietly while I am climbing, and I'ma keep rhyming this way. I'm at the height of my game, cause they say I'm whack as fuck, but I don't care what they told ya. Cause I'm about to blow way bigger than Cardi B's areolas. So let's go ahead and take a poll, cause I know I'm better than most ya. Your flow's boring like a bowl cut, my flow's turning over oceans. Everybody coming at me, when they gonna stop though? I remember when nobody knew me, I was lost, but then I made a name and everybody was the famous, so they tried to put me out like they saw smoke. Wrong note, unexpected like I was a pothole. Never get the support of my peers like a lost boat. Now you wanna help me try to get a bit of fame, but the only time I'ma pull strings for you's on the crossbow. You won't ever be in a zone like me. No one will blow up your phone like me. Won't ever go on the throne like me. Hot damn, I'm the man and you wanna be just like me. You won't ever be in a zone like me. No one will blow up your phone like me. Won't ever go on the throne like me. Hot damn, I'm the man and you'll never be just like me. Salut și bine v-am găsit la un nou live. Astăzi o să continuăm cu Dungeons 3. Deci acum nu sunt sigur cât mai avem, dar cred că mai avem destul de mult doar pentru că am văzut, adică destul de mult. Parțial, cred că suntem abia la jumate, doar pentru că am văzut că mai avem destul de multe unități de deblocat. Atunci n-am băgat de seamă ultima oară că, bă, sunt destul de multe unități care ar trebui deblocate, că nebuneli, și am zis, atai-te. Mi se deslipește banda asta ce ia de la birou și când îmi trag mâna uneori, trage cu totul. Hai, maxim rămân fără ea. Ea se mișcă mai repede. Așa am surit. Am dat să-mi intre în joc, dar are la un lui până îl deschide și pe ăla. Bă, ia mult. E... Scuze-mă de scap. Bun. Să vedem acum. Schimbăm. Vede jocul. Ar trebui. Se vede. Bun. Hai, eu. Ah, gata. Welcome back, prisoner teasing evil. Welcome back. În campaign, aici unde a zis că ne deblochează succubus. Now that the leprous evil had won the pit fiend as an ally, it began preparations for the storming of Doloran. It was time for Yaina Overproud to die. Cum îl chema pe ăsta? Ca cu C.
Asta ce n-am făcut? The Prince of Hell. Talia Ia had veni. reached Termite Island. The time had come to begin preparations for the attack on Doloran and Yaina Overproud. The storming. Cred că e puțin prea tare, da? Nu știu, Alex, ne spuneți voi. Cum ai să te obișnuiești ca înainte? We've finally reached Doloran. With the pit fiend, I mean Crowley, we'll effortlessly overrun the city and kick Yaina Overproud's ass. Oh, but, could we solve it peacefully instead? I mean, maybe they want to surrender. Niciodată. Talia, your shameful deeds have not gone unnoticed. You have committed yourself to evil and killed grimly. You have led an army of evil here to Doloran. I cannot allow that, for I fight for capitalism and neoliberalism. I mean, love and justice. I am Yaina Overproud, and in the name of Doloran, I will punish you. Oh, okay. I guess we can forget the peaceful solution thing. The armies of evil, forward! Bravely, or extremely stupidly, the do-gooders of Doloran threw themselves at Crowley, but they could do little against his concentrated power, his steeled muscles, and his fiery breath. This isn't over yet, as if a ridiculous little demon could stand against me. Thunderbolt, fly and win! A powerful spell hit Crowley, instantly evaporating all the weaker creatures around him. He seemed considerably weakened. Hey, that's not fair! Just wait! I have a few tricks up my own sleeve, you fraud! Strengthen, demon! Fly and win! Talia now also cast a spell on Crowley. Both spells seemed to balance each other out. At the same time, they surrounded the Pit Fiend with a storm of chaotic energy. This would protect him from all damage. Unfortunately, it would also protect everyone outside the energy vortex from Crowley. This isn't over yet. Men, I need your support. Go to that demon and stay close to him. That will strengthen my spell. That sounds dangerous. He's almost banned, you idiots. He cannot do anything to you. Get a move on. Come, creatures. I need your support. Stay close to Crowley to strengthen my spell. Fear not, the forces surrounding him are harmless. To me. My goodness! I'm hardly needed for this intro. The fast-acting evil threw everything it had into getting its creatures close to Crowley in order to support Talia's spell. Vreau pe toți trei. Hai, dați-se afară. Dăm două ieșiri. N-aia care îmi trebuie. Hai, bă, și tu. În care se trebuie să se ducă. The heroes of Doloran had finally gathered their courage and moved closer to Crowley in order to intensify their leader, Yaina Overproud's spell. Get ready to intercept them. That spell really doesn't need to get any stronger. Forward, brave warriors! Together we will defeat this evil! Thunderbolt, open! Du-te! Dacă nu faci nimic. Așa că poate ajută cu ceva. Heroes had surrounded Crowley, and through Yaina Overproud's spell slowly pushed him back. The lazy evil had to do something to stop them.
Crowley himself was less than pleased by the magical energies that swirled around him. After all he wanted was to bring chaos and destruction to the world. His superhuman demonic powers allowed him to temporarily resist all the spells and move forward. Of course, he would only do so on the unrighteous evil's orders. For although he was a mighty pit fiend, he was not a giant floating hand that could easily crush any and all creatures if it so wished. Asta e camera asta. Am cablu asta. Olha. Să două așa, mai mărem aici. Trebuie să lasă aici. Păi... It's payday. Ia tot de aici. Nu mă simt presat de timp. Am 150. Curând, din ăștia. Nu știu câte bun sunt ăștia. Da, mi-am deblocat multe pe aici. Că-i dau. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. Mai am bani. 100 cu 1300. Very good. That adds some new momentum. Time to die, Yina overproud. Slowly but surely, Crowley was forced back. The idle evil had better support him quickly. Cred că de la asta oricum nu e bai. Am mulți bani. Trebuie să mă răși camera asta. Bani de aici am de luat. Trebuie unități și pentru unități am nevoie de mai mulți bani. Nu, asta nu, asta nu.
Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. Ăștia oare se regenerează? Dau abilitatea după. Hai, cum arată asta? Bă, să mă duc și pe aici. Am destul să atac ăsta. We Așa ce. can't go on like this. Men, find the source of this evil. Enter the dungeon and destroy it. Not a good Cred că o time. să vin I'm aici. kind of busy here at the moment. A group of heroes made their way into the dungeon to lead the armies of evil into a two-fronted war. Fortunately, the underground was laced with traps and so on, so that they didn't stand a chance. You did lace it with traps, didn't you? Nu. N-am auzit ceva. Okay, Crowley, destroy those do-gooders! Never! Your ridiculous demon has no power here. Meanwhile, Crowley had covered half the distance. Slowly but surely, Crowley was forced back. The No. idle evil had better support him quickly. Abia se mișcă. Nu mai pot să-l ajut aici. Bun, hai, faceți camera. Opa, din ambele părți. Heroes had entered the dungeon through the back entrance. Wait. Heroes had entered the dungeon by the back entrance? Alert! Am slab și ăștia. E nașpa fără talia. Nici nu pot să-l vezi eu. Defend the dungeon heart. Your dungeon heart is under attack. Ups. Asta și asta. Vino și tu. Dar ăștia sunt destul de puternici fără aia e ca nașpa. Bine că ăștia și revin. E perfect atunci. Asta am nevoie de astea două. O să salte și ăștia aici așa. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. Bun, am full acum de ăștia. Lucrez și ăștia pe Crowley aici was să... forced back. The absolute evil had to send its creatures to support him. Da, zboară așa o leacă. Păi stai așa să mă să văd câți am din ăștia. Trebuie să învăț ăsta, dar n-am 100. De aici nu mai pot să... Să-și ia ăștia viață cât au nevoie și după. Vezi și aici camera, opa.
Puneți-vă pe treabă. Crowley was forced back. The absolute evil had to send its creatures to support him. Tu, te-ai dus, a? S-a dus. Creatures, go! Support Crowley and my spell! We dare not fall back any further! Nu trebuie acum. E 60 de distanță sau cum? Da. Asta că dă mai mult damage. E nașpa că să nu atacă, nu nimic. Am putut să fac așa. Totul se apă. Enemies have entered the dungeon. Tu nu te mai băga că o să mor. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. Enemies have entered the dungeon. Hai de că văd prea mulți inamici. Defend the dungeon heart. Aoleu. N-am nici cum să-i cresc acum dacă îi mor. It's payday. Vai. Așa să mă la inamici, doamne, la unități. Să ia afară, așa, ăsta și ăsta. Uite așa, bam, dă-le. Thunderbolt! Fly! And win! Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. Tiu. Nu, o să-l țin pe ăsta pe aici. Cu ce ar trebui să mă duc?
Glu, glu, glu. Trebuie să închid drumul ăsta, că nu are rost. No, cu ăștia acum. The senseless evil had so far neglected to eradicate one of the heroes' camps, and therefore continued to face a huge number of heroes. N-ați fac, Here trebuie it să adaug seemed to be cumva. living out its masochistic side. Cred că mi-ar trebui și o naga sau două, poate chiar mai mult. Trebuie și naga, trebuie și asta și problema, că n-am destulă energie de asta. N-am, cum se numește, evilness. Dacă am pus globers în ăștia. Adică să se facă. Bă, că au putere ăștia. Enemies have entered the dungeon. Nu te cred, fix acum pe bune. Bă, ce ghinion. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. Enemies have entered the dungeon. În partea aia și în partea alta. Abia m-am dus, am plecat și... The dungeon heart is being attacked. Măcar nu ține aici. Hai că poate mai crește așa nivel. Cred că l-au externat acolo instant. Costă 200 și tot nu-i bine. Asta e așa. Aia e prea mult. A, da, vezi că nici pe talia nu mai poți să mărești. Hai, dar nimic nu pot. Sursa cea mai mărăță cu scan convenience hero to convert to dark side. Nu știu tu. Trebuie să le fac și camera de geană corect. Payday. Să fac așa. Da, am... de asta am învățat. Na. Zice, hai da. Uite, hară. Crowley was forced back. The absolute evil had to send its creatures to support him. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. Ok, ok. Yes! More power! Excellent! Thank you, Crowley! Take that, Yaina! Îmi place că la mine se tot ăsta și tot. Hai, înapoi.
Și nașpa că n-am naga. Novice, novice. Cred că ne descurcăm. Presupun. Hai de... Așa, schimba targetul. Mai am oricul ăsta, e fix ăsta care n-ar mai trebui să bea. Perfect. The recovering evil would build a chamber of relaxation. There, demons could leave their non-existent cares behind them as they took a warm mana bath. It also allowed them to attain higher levels. Bun. E relaxation, ce? Doar ce să cu... Ah. Allows your demons to rise above level 3 at the same time. Your demon There are creatures enemies in will your want to dungeon. take regular mana buffs from level 4. Expect partea asta a intrat iarăși. Cred că tot pe demon mă ocup de data asta. Mă duc. Enemies have entered the dungeon. Ăștia arachnid bune. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. El nu. Cred că lasă se ducă. Ăștia măcar nu mor. Impulse spell, nu. Cred că m-ar interesa asta. N-aveam cu sens eu asta. Bun. Demolează că e inutilă. Aici fac de relaxare. Mai scot niște bani. Aici și niște mana. Cred că de-aia găsesc și atât de multă mana. The hedonistic evil had built his demons a chamber of relaxation. There they could now take mana baths, which seemed to be an essential requirement for every high-level demon. Bani mi-am, mai nu-i problemă. Câți de mă de... Aici. Nivel 3. Uite. Good. Aici o să fie Arcanium. Haide, bă. Cred că o să fac aici un perete. Payday!
Opa, camera de bani. Dacă nu vor să facă invers, ce păcat. Acolo, toată mana din toată baza așa. Uf, n-a venit să strânt. Bun. E careva care face pe aia? Că nu. Deja? Used by your demons to relax and satisfy their needs to back in mana. Work unit will automatically be built. Ok. Gata, boss, lăsa că l-am pus eu. There are enemies in your dungeon. Să vedem. Oricum aici am pus-o ăla de fapt cu băutul. Nu e rea. Am ceva mana oricum. Dă la bătaie. Defend the dungeon heart. Nu voi trebuie ăla. Haide, băi. Pe carte. Care e cel mai mare? Păi, așa că... Repede se regenerează. The ghastly evil chuckled at the insidious thought of erecting a torture chamber. Anyways. There, imaginative tortures could be used to persuade heroes to defect to good. I mean, to the right side of diabolical. Fac așa, mai măresc camera. Dar omul este smart. Păi stai mă că se lucrează, măi. The heroes strengthened Yaina Overproud's spell and slowly pushed Crowley back. Uite așa. Throw the molecule for techniques or energy drinks. Pun așa și o să iau aici. Dar mai vreau un upgrade. După o să încep să le iau pe astea. Am mai zis să... Da. Acum? Go, you dogs! Crowley needs your support! Now! Nu țipă. Give
give up, Talia. Good will always triumph. Oh, like hell. Good is going down. I'm gonna tear your heart out and use it as a bath sponge. Uite, ăsta-i zeu, nu moare. Hai să-l împing o leacă. Ba, ne-am. It's payday. It's payday. Nu cred că mai trebuie naga. Gata, s-a dus. There are enemies in your dungeon. Nu te crezi, stai așa. Păi nu-i dă noi titlul ăsta rapid. Facem așa. Tras rapid. Îi bateți pe ăștia. Ne întoarcem la treabă. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. Enemies have entered the dungeon. Dați-le. Your dungeon heart is under attack. După aștept să-și ai viață și ne băgăm înapoi în portal. Portal e mai bun decât pare. Torture Chamber, dar durează până. Uite cum se hiulesc ăștia. Hai, piticii mei. Așa se întâmplă că se muți. Băței. Vreau o viață înapoi. Luat. Spiders have spread throughout the underground. Să scuceam. There can only be one, and that one is me! Slowly but surely, Crowley was forced back. The idle evil had better support him quickly. Asta e acum e, ha? Da. Avem o treabă cu ei.
Hai, nu da viață iarăși. Hai, deci eu nu cred că fix așa e timing-ul. Așa de perfect. Așa. Spertici. Ce aici? Doar scroll, Deci with special skill allows her to beguile enemies so they will fight for her. Mai duce să ne se vedem aici. Enemies have entered the dungeon. Ce caută ăștia aici? Păi de asta faceți sas așa. Defend the dungeon heart. Heroes are stealing your gold. Hai buiști. Haide bă, păi și pe aia și ne mă atacă. Payday. There are enemies in your dungeon. Hai. Așa, 4 cu 4. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. Your dungeon heart is under attack. Așa, bam. The heroes strengthened Yaina Overproud's spell and slowly pushed Crowley back. Așa, zburați. Hai că se bată ăștia cu paianjenii. Nu mai mă chem chiar eu. Cu toți. Hai că să face viața aici. Bun, acum voi toți. Hai că avem niște paianjeni de bătuți. Once I'm done with you, I'm gonna raise Dolaran to the ground! You will never defeat me. I fight for good. We win in every story. Da. Ce poveste. Hai că lucrează aici cât se bați ai mei. Stai bă că eu n-am făcut aici. Nu. Am găsit camera, vortex. Heroes had surrounded Crowley, and through Yaina Overproud's spell, slowly pushed him back. The lazy evil had to do something to stop them. Hai da, păi... Mai atacăm și noi undeva. Nu contează dacă ăștia mor. Nu i-am văzut și pe ăștia. Au, sunt prea mulți pe aici. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. Aveți chamber-ul ăsta, hai să le... da, da, nu m-a credat, ne-a dat poți prea mult.
more power. Excellent, thank you, Crowley. Take that, Yaina! Bun. Văd unde fac și chamber-ul ăla. Alt fac aici. Deci fac viața stând. Hai, impul meu. Fel, bam. Iar am intrat amicii. Enemies have entered the dungeon. Da, știu. The malicious evil had successfully built the torture chamber, where it could now persuade heroes to see the benefits of the dark side, through the use of instruments of torture, of course. Uliu, cum arată. Enemies have entered the dungeon. Așa. Hai să iese. Armi. Your dungeon heart is under attack. More convincing torture instruments if it's the chance of conversion by 100%. Peste ce aveau? Le-am luat. Era cu Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. N-ar strica asta. O să-i las să văd cum le crește nivelul. Sunt curios așa. Unde nu prea mai mana? Oh, trebuie de astea. Fuga, că ăsta îmi crea o mană, nu? Nu research. Aici am... Când s-a rămas fără... Da. De asta am nevoie. Ia uite ce le dau. Alexandra. Uite ce e Alexandra. Un crack așa. Nu pot să întorc, nu? Nu. Nu cred. Anyways. Asta e legată.
E mâini, ok. Părea de picioare. Ăsta o mână, un picior. Ăsta doar un picior. Oh. Ăla stai că vreau să văd. În 2 și 25. Oh, perfect. Cred că acum am văd cât din Keep asta. up, Italia. Good will always triumph. Oh, like hell. Good is going down. I'm gonna tear your heart out and use it as a bath sponge. Torture speed. Enemies have entered the dungeon. Ah, ok. Așa. There are enemies in your dungeon. S-a îngrit să-mi mai moară ăștia. The dungeon heart is being attacked. Asta e fragul. Să se lasă ăla că pe bară, că își fac ei, asta e evident. The Hai că nu dungeon mai... heart is being attacked. Am speriat. Am zis că gata, s-a distrus de asta. Toolboxes 2 și eu cât am nevoie? 8. Mai vreau să-și pe asta, ce să fac? The heroes strengthened Yaina Overproud's spell and slowly pushed Crowley back. Army. Bă, toți nu mai trebuie. It's payday. Hai, lăsați torturata. Yes! More power! Excellent! Thank you, Crowley! Take that, Yaina! Am nevoie de acum. Deci ia. Hai. Nu mai avem mana. Să fac ăștia toolbox-uri mai multe.
Bun. Bine, lasă-mă cu selector. Life improvement. Tot e altul. Atacăm și pe ăsta. Dăm 4 și abia una mă arăt inclusiv. Uite așa. Cred că astea s-au compus chiar sunt bune. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. O să mă dea. Uite-mă, vor ăștia, băi, There vedeți-mă. are enemies in your dungeon. N-a venit asta mai e prin cap. E un toolbox. Am. Nu mai am mana, de fapt. Creatori. Defend the dungeon heart. Poate să și după. Nu seama că să... Băi, nu nici atât. Da, ce n-am cutii. Ah, dar știam că nu s-a pus să construiască. Bă, băiatule. Cred că schimbăm camera aia. Demolish. Toată asta așa. Vortex, bam, aici. Nu, vortex, doamne. The combined might of all of Doloran is behind me, Dark Elf. Your evil brood has no chance here. We'll raise Doloran to the ground. When we're done, it'll only be good for a car park. Heyday. Aici. Aș putea să fac și aici de bani.
Bine, măcar că nu duc rău cu goldul, atâta contează. Uite-și. Dacă ar da și construi cineva mai repede. Sau nevoie de goblin pentru el. Nu, asta. Two workplaces. There are enemies in your dungeon. Hai că mai înălți și bat. Uite aici, toți grămadă. Hai să-mi crezi ăștia odată. There are enemies in your Crezi în dungeon. mana ca să pot să mă aduc cu el la bătaie fără nicio frică. Hai da. Toron. Nici una n-a făcut. Așa că aveau ei ăsta. Te duce careva la el sau? Nu mai luați cutiile, construiți! Ah, dacă au pus cutiile. Așa că am nevoie de ai mei. The heroes strengthened Yaina Overproud's spell and slowly pushed Crowley back. Operation Sneak Attack! Go! The foolish evil had walked right into a do-gooder ambush, who now happily took its armies under fire from above. This would probably lead to painful losses, but of course, that didn't matter to the troop-wasting evil. Hai, improvement. Uite, bă, tu. Yes! More power! Excellent! Thank you, Crowley! Take that, Yaina! Așa. Un agat. Nu știu ce cu viața asta. Ah, asta e ok. Acum o construcție în sfârșit. Mai pot să fac una. Eu construim. Nu mă interesează, voi veniți și acum și lucrați dacă vreți mana.
Eu nu mai am de unde să scot mana. Cum asta că am găsit mana? Nu vrei să lucrezi? Ia treci, mă. Treci, mă, la încă. It's payday. E supărat și nu prea să lucrezi. Dacă lucrezi, aveți și mana. Hai că măcar mana asta să o iau. Le fac rapid la ăștia băile și stau pe spate. Enemies have entered the dungeon. Eu zic să vă bateți. Încă o mină. M-a murit ăla. Nu prea mă doare de el. Enemies have entered the dungeon. Era clar că dintr-o unul impresionant. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. Nu vede că avem triunghi, avem cerc. Tristes. Așa să-mi poată lucra ăștia așa. Mai am niște de-astea, bun. Mai punem să facem una. Băi, cum pe toți să lucreze. Cred că renunțăm la ideea asta. Facem... Oh. Dăm așa. Mare, că facem camera mare. Uite, așa da, lucrați? O, ți s-a pus pe treabă, avem mana. Hai, du-te, mâncă. Așa. Altceva, domne. Unde rămâne fără mâncare? De ce facem și camera asta? Hai. Hai să fac mai multă mană, să fiu eu sigur că am. Uite ce lucrează. Uite, parcă altceva, a? Așa, nu mai am treabă acum cu mana.
Life Regeneration, ia să vedem. Bă, Sabrina. Am văzut târziu pe Alexandra, că e pe nimic. Hai pe mânat, ca lumea. Bun, acum că am destul mana. Hai da. Nu că dați stai că acum am venit amici. Enemies have entered the dungeon. Hai că până își revine ai mei o să-și atace. It's payday. There are enemies in your dungeon. Slowly but surely, Crowley was forced back. The idle evil had better support him quickly. Probleme cu buteria. Așa, bun. Cartea asta ce cu ea? The creature no longer requires beer, nu mă interesează, da? Nu, stai. Fuck, nu, aici era. Mi-au spart. Pot cumva să mă duc aici? Bine. Aici. Crowley was forced back. The absolute evil had to send its creatures to support him. Acum. Nu știu dacă mai am nevoie să mai mă duc să cuceri sau ceva. Yes! More power! Excellent! Thank you, Crowley! Take that, Yaina! The combined might of all of Doloran is behind me, Dark Elf. Your evil brood has no chance here. We'll raise Doloran to the ground. When we're done, it'll only be good for a car park. Așa.
Nu știu oricum ce e cu semnul ăsta de exclamare, dar... Cred că atacăm direct, nu mai sunt să atacăm altceva. Ai un Sursa pe aici. Ca să vreau să fie. Da, ăștia, There are cât de aia enemies in your probabilitatea. dungeon. Da, bubuiala. Cel puțin vedea. Crowley had reached the gates of Doloran. The energies raging around him melted through the defenses like a hot knife through butter. However, instead of demoralizing the defenders, that seemed to motivate them instead. Exactly. Right, ladies and gentlemen, time to take out the garbage. Destroy the evil. For the Moonstone. For Doloran! Man the defenses! Heroes had surrounded Crowley, and through Yaina Overproud's spell slowly pushed him back. The lazy evil had to do something to stop them. Hai că îmi bubuie mie cristalul, că eu trebuie să mă ocup de 3 chestii odată. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil's signal. Așa, acum vezi tu. Mă uit aici în interior. E prea mulți. Bine, atacul și ăștia nu se mai poate. Your dungeon heart is under attack. Mă, dar voi ce faceți? Vă uitați la ei, atacați-i! Maestru meu, că am zis, pas! Haide mă, atacă-i! Trebuie să-i arunc eu în gura lor. Nu mi-l împinge, stă aici bine. Trebuie să își revină toți ăștia. Ce nimic. Fac mai repede. Vortex de mana. Nu, asta, nu. Nu găsesc ceva mai bun. Că le fac să fie. Hai să facă toată mana. Bun, și-a revenit și asta. Dar ce poate reuși ăștia? Sucubus. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil's signal. Da, facă ăsta mai repede. De ce e eficiența așa mică? De-aia. O gaură de sar contează. Ale peste pomii.
Ia, crește odată. 70% altceva. 70% mi se pare că e maxim. Am spart portalul, nu? E putea altfel? Nu. Go. Ah, nu. Enemies have entered the dungeon. Terorizăm. Enemies have entered the dungeon. Vamos la atac. Au băile? Au băile. Dacă le pun și eu. Nu vrea să lucreze, ceea ce e bine. O să-și mănânce. O să așteptăm să-și facă iar mană. Thunderbolt! Fly! And win! You want me to call you Sailor Overmoon now or what? I can take you with one hand tied behind my back. The heroes strengthened Yaina Overproud's spell and slowly pushed Crowley back. O 155 mana nu e destul. Sunt pe minus. Ia, veniți voi toți. Punem așa. De la maxim? Da. It's Facem așa. payday. Gata. Yes! More power! Excellent! Thank you, Crowley! Take that, Yaina! Acționează și este treaba. The heroes strengthened Yaina Overproud's spell and slowly pushed Crowley back. Uite așa, da. Uite când se lucrează așa, vai ce bine pare. Eu că o să dau un atac ca lumea. Până un portal, nu știu, undeva mai bine. Uite așa. Acum. Slowly but surely, Crowley was forced back. The idle evil had better support him quickly. Da, acum. Crowley had already been forced far back. Something needed to be done urgently.
Mai câtă viață au. Ce mă, nu pot să repezi putere sau cum? Cu 3800 de viață, mă. Deci fac viața singură, adică e nebunie. Enemies have entered the dungeon. Păi se putea. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil Uite signal. cât sunt. Yes! More power! Excellent! Thank you, Crowley! Take that, Yaina! Heroes are wrecking your rooms. Oh. Bă, nu mai! The dungeon heart is being attacked. Bine, e repede, mă, și strigător. Dacă nu mă răzbuni acum. Poți să vezi ce mă duc pe safe. Nu? Ah. Pe safe. Nu spune că îmi dă damage. A, da. Bine, pe stai. Ok. Că el n-are nicio treabă. Îl ratează. Ah, nu poate să mă opresc. Crowley's fabulous skill, however, stood ready to be unleashed upon the abominable evil signal. Ah, și dai. Yes! More power! Excellent! Thank you, Crowley! Take that, Yaina! Go, Crowley, go on! Take the worthless magician out. The pit fiend had reached Yaina Overproud. He tore through the walls as if they were paper, and then they met. Lightning bolts lashed through the electrified air. An epic battle began. Your days are numbered, villainous pit fiend. In the name of Doloran, I will punish you. But not here. What the... A teleportation spell? What a bitch! Come on, after her! She can't be far! Am văzut că am de niște roboții, dar nicio treabă. Cease your villainous deeds. Grimly's death. I forgive you for that. But look inside yourself and return to the light.
Him again? Look, go watch that cartoon movie about ice and snow and listen to the song Let It Go very, very closely. I don't have time for that. Come on. We have to find Crowley and kill Yaina and lay waste to Dolaran, Please, not hi there. necessarily in that order. Cred că am luat mai mult decât era necesar, da? Nu. Asta ce este? Pitfind. The end of Yaina Overproud. The victorious evil's armies had stormed Dolaran, but the sneaky Deci magician Yaina lupta să o batem Overproud pe... had teleported both herself and Gata, nu contează. Bun, o să las și eu live-ul ăsta aici. Mulțumesc pentru atenția acordată. A durat prea mult. Timp prea mult. Măcar dacă făceam vreo 2 misiuni, adică 2 misiuni într-o oră jumătate, nu credeam, măcar dacă... 4 de oră, dacă mai reușeam să tai din el, era bine. Pentru mine cel puțin, nu știu. Pe cum am zis, o să las și eu live-ul ăsta aici. Mulțumesc pentru atenția acordată și ne auzim data viitoare. Pa, pa! I just try to stick to myself. There's too many snakes in the grass. Too many fakes in the game. Many two-faced men with holes in my back. I just wanna write my raps and retire my mom and my dad. So excuse me, please. I'ma do me, and you can get the fuck off my back. Yo, I'm almost to 1 million and made it without spending a single cent on the pay-per-click AdSense. Other rappers wanna say they didn't pay for their promotion, but I got papers that say this shit's a fat fib. Now I don't know if rappers diss me on the low so they can brag to their friends that they diss me and I didn't even know. But you can tell by their tone that they know that they don't stand a chance if we go toe-to-toe. But I digress this, why stress this? Lines don't concern except for sheep, white test script. Boy, I'm on fire like a tire in a wreck pit. Try and blow out my flame, boy, that's a death wish. It's becoming common misconception when I rap it. People think of babbling about nothing. But I'm saying twice the stuff in half the time. You complain cause you tried and it came out sucking. Fuck, every day back on the same topic. When it's gonna stop? All this dissing is nonsense. I would rather work together than to bitch about it. Get up on the record with me, spit it, then we'll get a crowd to sit around and listen to us spitting. Then we'll get a tally of the better sounding spitter. It's simple, it's getting. Now go count it out. I guarantee that you will see that all your votes ain't even close to equaling half of the votes from me. What a scheme that was. All this shit is so fun. I'm just rapping cause I'm happy. You just rapping cause you lunch. And I leech you up like I always do. Another fat joke, but it's oh so true. And I can't help but do it. So go review it and focus only on that and not the soulful music. Upload your stupid little hopeless review, bitch, and hope it grows to get vocals of views. It's sad that these people wanna talk shit when they never met crib cause I would befriend them. But why do I expect nothing but respect from these specs of the rap game? They're nothing but dust. You and I both know that I'm better than most and your whole career is a bust. So give me my rose while I can't smell those and I'll go ascend to the sun. This the last time that I will address it. All these negative comments, you know I have an ill obsession. Suddenly when I rap about my depression, I sound like an F and that's a definite way to discredit all my messages. I'm sounding like me every time I'm on the beat. Stop comparing me to others and then maybe you will see. There's no disrespect in 80s, one of the greatest in the game. But the second you take away that I'm rapping about my pain, I'm gonna snap and go insane cause I dealt with it on the daily. Maybe think before you say this shit, I begin to speak my way. Hey, album reviews just came in. Tales from the Crypt got a 3 out of 10. A guy told me that I rap too much about my dead grandma and that I sound like a bitch. Wow, some of y'all have no soul. She was my best friend, but she didn't even know that I made a lot of dough from spitting infinite flows. Even though some of y'all say I stole a bunch of those, but when I ask what I stole, y'all don't even know. Cause I never stole shit but the art from your home and y'all lost it. This is nonsense. I'm on the way to blow up, y'all watch this. I just turned down a 6-figure deal. Fuck trying to appeal, I'll keep rapping from a